data din nou iulie, unde sunt prezenți 32 din consilie, deci ăștia domnul Calistru Ilie. Ședința este deliberativă. Este în sală? Ședința este deliberativă. Rog toți să rezici pentru onorarea prezidentului. Vă mulțumim! Vă rog! Din legea privind administrația publică locală, ședința de constituire este condusă de cel mai în vârstă consilier regional, la noi este domnul Valentin Țoiu, și asistat de către doi consilieri, cei mai tineri, domnul Valentin Ciobanu și domnul Ion Porocar. Rog persoanele nominalizate să se ridice la masa de lucru pentru a desfășura ședința Consiliului de Constituire. Domnul Valentin Țoiu, vă rog. Stimați colegi, stimați invitați, mă bucur că în calitate de consilier regional sunt cel mai în vârstă dintre dumneavoastră. Am ocazia să prezidez prima ședință a Consiliului Regional Brăgeni din anul 2015. Mai întâi vreau să vă felicit cu faptele, cu faptul că sunteți consilier regional, foarte în regulă, să vă doresc multă sănătate, forță de muncă, înțelepciune, atitudine activă și responsabilă, pentru că împreună, prin eforturi de zi de zi, să contribuim la prosperarea regionului Brăgeni. Indiferent de călătoria politică, misiunea fiecărui dintre noi este înțeptățim încrederea pe care ne-au acordat-o vacanței, pe fapte concrete, între binele cetățenilor raionului Brăgeni. Să nu uităm că noi suntem doar 33 la număr, dar exprimăm voința alegătorilor unui întreg raion. Sper că pe parcursul a 4 ani vom da dovadă de spirit obiectiv, de atitudine conștiințioasă față de problemele pe care le vom lua în dezbatere, pentru a fi un exemplu de corectitudine și responsabilitate pentru cetățenii Mileagului Brădinean. Felicitări cordiale, stimați consilieri! Într-un ceas bun și bunul Dumnezeu să ne ajute! Mulțumesc! Vă cu regulamentul privind constituirea și funcționarea Consiliului Regional Brădinean, pentru ședința de constituire a Consiliului, de astăzi se propune următoarea ordine de zi. Aducerea la cunoștință a hotărârii privind atribuirea mandatelor de consilier și mânarea legitimităților de consilier de către reprezentantul Consiliului Electoral de circumscriții sau al Comisiei Electorale Centrale. Deoarece dumneavoastră nu sunt, au fost la prima ședință, adică la ședința de constituire, în data 3 iulie. Și mi-au încredințat să vă aduc la cunoștință hotărârea judecătoriei și să mânez legitimația de consilier. Deci, îi oferim cuvânt, vom... Nu, în ordine de zi, da. Nu. Raportorul domnul Vasile Pelin, secretar al Consiliului Regional Brăgeni. A doilea punct este la ordine de zi, inițierea constituirii fracțiunilor și alianțelor a blocurilor. Raportori sunt reprezentații partidelor din componența Consiliului Regional Brăgeni. A treilea punct, inițierea constituirii comisiilor consultative de specialitate ale Consiliului Regional Brăgeni. Și aici tot raportori o să fie reprezentații partidelor din componența Consiliului Regional Brăgeni. Ce propune dumneavoastră aveți la ordine de zi? Este propunere de aprobare. Ca bază. Încredințăm numărarea voturilor lui Vasile Victorici, da? A privenit propunerea să întărim ordine de ca bază. Pentru cine pentru această propunere, loc votat. Lăsați-mi în jos cine contra s-a obținut. Deci, unanim. Deci, propunerea adăugării către noi, asta e ședința de bază, de constituirea Consiliului Regional.
propunem? Putem să ne propun ca să introducem o modificare în ordine de zi aprobat ca bază prin includerea unei întrebări numărul 4, care prevedea și ar suna felul următor, prevenind alegerea președintelui și vicepreședintelor raionului Lodec. Și rog foarte mult ca, indiferent de comentarii, de aprecieri, ca această propunere să fie pusă la vot. Vă mulțumesc! După câte noi știm în regulament, are din cuvânt domnul Lodec. Eu am propunere de primit cod de azi ca bază, întregii. Dumneavoastră, cred că aveți regulamentul primii ședințe de constituire a Consiliului Regional Vodian. Stimați consilieri. Aici are cuvântul domnul Gorcea. Reprezentantul Partidului Democrat, vreau să spun că pentru prima dată în Moldova, pentru prima dată, se aplică articolul 13 de lege prin administrație publică locală. Și acest articol a fost modificat în anul 2012 că la prima ședință nu poate fi ales președintele raionului. Și asta este o lege, o modificare și legiuitorul ne scris nouă foarte clar că nu se permite la prima ședință alte întrebări decât cele care sunt scrise în articolul 13 din legea privind administrația publică locală. Deci, referitor la această întrebare, eu vreau ca, cum a spus domnul Rotar, ca dumneavoastră puteți sta vot în întregime, ore de zi, stabilite prin hotărârea Comisiei Electorale Centrale. În conformitate cu regulamentul privind constituirea și funcționarea Consiliului Regional Glodien, aprobat prin decizie Consiliului Regional Glodien numărul 6/24 din 20 noiembrie 2013, se dezbat doar chestiunile incluse pe ordine de zi referitoare la și dar aveți ordine. Noi și modificăm ordinea zi, așa că îi propun ca să punem la vot. Da, poftim. Vă trebuie să explicați de întrebare. Vă ați obligațiunea funcționarilor publici este de a aduce la cunoștință legislația care este aprobată și este în vigoare, deoarece comunitatea partidului 13, cum s-a menționat, la ședința de constituire se dezbat doar aceste chestiuni care au fost inițial propuse, trei chestiuni. Dacă ați observat, două chestiuni sunt inițiere, și fracțiunilor și comisiunilor. Deoarece inițiere, că dacă nu ar ajuns la consens, ședința deja a avut loc cu scopul principal, este de a îmbrăna legitimațiile de consiliere și de a constitui Consiliul Regional Glodien. Asta este sculat în legislație și este și o atenționare din partea Cancelarii de Stat că anume Consiliile să nu facă derogări la legislația aprobată. Noi nu putem noi această întrebare să modificăm, cum a spus domnul Gheorghe, să modificăm ordinea de zi. Întrebarea cu numărul 4 e urmează după întrebarea cu numărul 3 care prevede ordinea de constituire a fracțiunilor și a comisiilor. Deci, practic, se creează toate previziile juridice ca să examineze și întrebarea pe care am propus-o eu în calitate de consilier raional. Și a doilea aspect care vreau să-mi atrag atenția, că regulamentul Consiliului Raional prevede că orice propunere care parvine de la unul din consilieri din cadrul Consiliului Raional, ca să fie aprobată sau respinsă, procedura este unică, se pune la vot. De atâta, eu vă dat rog foarte mult ca această prevedere a regulamentului să fie luată în calcul și spui la vot, după ordine, cum au parvenit propunerile, am propus de discuție, propunerile au fost propunerile de partea altor colegi, după ordine, cum au parvenit, să fie pusă la vot și atunci se pot întrebări. Vă mulțumesc! Dați-vă părinte două idei, pe care prevede dreptatea sa, dar cum capul este depus prevedere regulamentului, a legislației în vigoare și fiecare de noi trebuie să ne asumăm niște responsabilități. Corect ar fi, ca în ziua de astăzi, procedem la ordinea de zi care a fost propusă inițial și s-a votat ca bază, ulterior, de închis ședința
și de anunțat, dacă se dorește anume astăzi, nu avem nimic împotrivă. Procedem astăzi la a doua propunere de ordine de zi, dar ședința să fie închisă, să nu intrăm în niște dezbateri neterminabile pe baza acestui subiect. Noi nu suntem în consiliu. Deci, noi nu avem drept nici abordare. Pentru că ordinea de zi e stabilită prin hotărârea Comisiei Electorale Centrale. Și stabilită aceste trei puncte. Noi nu avem dreptul să o modificăm. Nu suntem în consiliu, nu avem drept ceva. Atunci o primim mandatul, când devenim consilier, noi vom putea dezbate alte întrebări și pune la vot. Deci, se exclude această întrebare care s-a dat propunere și se pune la vot întregime. Chestiune date în propunerea de a vota ordine de în întregime ține pentru că obțin votat. Da, Eu vă rog să faceți o claritate în privința că consilierii se înțeleagă și votează în întregime. Noi votăm în întregime. Dacă în întregime, cu propunerea domnului Ivan Novilă sau... Ordinea de zi propusă. Ordinea de zi propusă, votăm în întregime. Deci, după constituirea alianțelor, blocurilor, care este aici întrebată, întrebările comisiilor, noi să presedăm mai departe, mai am gândit și de făcut. Dar mâine noi trebuie să constituim Consiliul Raional Grodieni. Domnul Vasile, dar nu v-aș părat. În calitate de cine votăm la moment? Nu este ordinea zilei propusă de Comisia Electorală. Dar nu e ordinea zilei Comisia Electorală. E ordinea zilei stabilit prin legea 436. Nu avem de complexată. Nu poate fi completată deoarece sunt timp. Noi nu suntem consilier. Cum votăm dacă nu suntem? Atunci scoatem votarea și punem mandatul. Scoatem votarea și noi punem la ordinea zilei. Domnul secretar, o întrebare. Dacă e vorba cu ei obligatoriu pentru Consiliu, de ce noi aprobăm? Nu trebuie. O scoatem votare. Scoatem votare, de acord. De acord. Scoatem votare și atunci mergem în chestiune de vițiere. Dar și unul la vot vor plăți și noi trebuie să o aprobăm. Noi am votat-o deja. Noi deja am votat-o ca bază. Noi nu putem să-mi întoarcem înapoi. Votate și votate. Nu am votat-o ca bază. Excludem votarea. Și mergem mai departe. Hai să nu scrie numai la votarea. Da, da. Și confiția de la ordine. Stimați consilier, confiția de la ordine. Excludem votarea. Da. Dar cum se exclude? Cum se exclude? Cine exclude? Trecem la realizarea ordinei zi fără votat. Îmânăm mandatul pe urmă de dreptul la votat. Trecem, da? A primit propunerea domnului secretarului cum să trecem la ordine zi fără votare. Deci, îi se oferă cuvânt domnului Filin Vasile Victor, secretariul Consiliului în albă din... Am onoarea să vă fericit cu această zi importantă pentru Raionul Grodieni. Este o zi de constituire a Consiliului, vă doresc succesă, să evitați toate problemele și de a vă lucra împreună cu specialiști, cu funcționarii. Evident că pe parcurs se produc și niște greșeli, dar principalul ca să ajungem la un cor comun. Și în legătură cu sarcina pusă de Comisia Electorală Centrală referitor la aducerea la cunoștință a hotărârii judecătoriei Grodieni și mandarea legitimaților, trece la procedura de amânare legitimaților și aducerea la cunoștință a hotărârii. Instanța compusă din președintele ședinței judecător Andrian Ciopanu, greșiere Jutar Iuliana, examinând în ședință de judecată public proces verbal al Consiliului Electoral de circumscripție numărul 19 din Raionul Grodieni, privire la rezultatele legilor și confirmarea legalității a legilor în conformitate cu prevederile codului electoral, conducându-se de articolul 241 al codului procedurii civile Republicii Moldova, instanța de judecată Cătărești, a confirmat legalitatea legilor locale generale din 14 iunie 2015, în circumscripție electorală numărul 19 pe Raionul Grodieni. A validat mandatele consilierilor în Consiliul Raional Grodieni. Domnul Leucă Ioan.
doamna Unuță Stela. Domnul Zaporozanu Dian. Domnul Modilă Ioan. Domnul Țărne Marian. Domnul Ciliuț Vitale. Domnul Bordea Alexei. Doamna Budumac Elena. Domnul Țărăgraschi Valeriu. Domnul Băubătrân Vecislav. Domnul Mnizianov Alexandru. Domnul Brățășevski Oleg. Domnul Cojocar Ion. Domnul Ciobanu Valentin. Domnul Mecan Ion. Doamna Fiodorașa Caterina. Domnul Țoi Valentin. Domnul Usache Mihail. Domnul Airini Gheorghe. Domnul Agache Oleg. Doamna Oksana Alba. Domnul Cobălaș Sergei. Domnul Maican Arcadi. Domnul Gorce Nicolae. Domnul Vasilos Ion. Domnul Dichi Vitali. Domnul Calistru Ilie. Doamna Glavan Georgina. Doamna Ilka Tamara. Domnul Râu Andrei, Rău Andrei. Domnul Mocanu Igor. Domnul Marcus Sergiu. Încă o dată succes, sănătate! Estimați consilieri, permiteți și părgeniți și eu, ca președinte de Sfântul Mugeu, în numele dumneavoastră din Filistemul de Altul, cu primirea mandatului de consilier regional, vă doresc sănătate, succes în lucru, să ne întâlnim așa și frumos și întâlnim fiecare dată de către acești din Sfântul. Успехă n-am stil! Realizarea ordinii de zi care incluse. Eu rog totuși și stimați consilieri, dacă se permite. Deci eu văd că dumneavoastră spuneți că noi trecem la realizarea ordinii de zi.
Ordine de zi, domnul secretar, tot respectul, aprobate în întregime. Regulament prevede ca el să fie aprobat, ca bază aprobată, nu întregime. Noi deja am ieșit din calea legală. Dar eu vă rog foarte mult, respect poziția dumneavoastră, comentariile care le-ați făcut, sunteți specialist, dar tot în aceeași măsură, de respect, vă insist, ca cei ce s-a propus să pună la vot, ca să e absolut obligatoriu. Vreau să vă propun. Poate că îți fie legal, e legal, dar propunerea unui consilier nu poate fi vreo zăcrit onorat pentru că nu vede domnul președinte a ședinței. Pentru că nici eu nu sunt dorit pământul și nici el. Vreau să vă propun așa o variantă de compromis ca să depun în ședința de viitor cu împăcarea tuturor părților. Poziția, într-adevăr, cum a spus domnul Ion Movilă, s-a ascultat din partea asta și din partea asta. Deci rămâne să decide Consiliul, deoarece deja are dreptul să voteze. Una. A doua. Propunerea, deoarece Consiliul are dreptul să voteze la moment, este constituit, o puneți la vot și votează consilierii independenți de voință care o au. De a o include în ordine de zi suplimentar. Este un caz specific, vă spun o dată, că e specific, deoarece regulamentul prevede la ședința de constituire, cum am menționat, dar, totodată, nu putem să încălcăm dreptul consilierului ca să-și expui spui la lor. Consilierii își aleg, situația care s-a creat la momentul de azi. Pericolul, eu nu știu, impactul trebuie să-l lămuresc, dar eu, în funcție de secretar, eu să vă lămuresc că impactul este următor, că deciziile adoptate ilegal, ele se sesizează de către Cancelarea de Stat, apoi, dacă Consiliul nu ia atitudine asupra deciziilor, ele se înaintează la Consiliul Administrativ. Acesta este impact. Și când, dacă Consiliul Administrativ consideră decizia ilegală, atunci ea se anulează. De aceea, consilierii toți trebuie să aprecieze la momentul respectiv. Domnul Valentin Țoiu, vă propun ca să puneți la vot propunerea consilierului domnului Ion Movilă de a lua în considerație și consilierii care doresc să voteze, să voteze pentru și împotrivă. Mulțumesc! Eu mă văd din urmă, domnule Da. Și pus la vot întrebare în mod închis. Votare sub trecem închis. Am în două propuneri. Prima și a doua. Cu mâini întrebări, domnul Gorghe. Stimați consilieri, suntem consilieri, avem mandat. Legitorul v-a dat și a dat un mandat și trebuie să mergem acum la discuțiile cu Robert Valeriu. Legii foarte bine scris, dumneavoastră s-a aprobat primul punct, mi s-a dat o la cunoștință, cred că este un proiect de decizie, trebuie să votăm primul proiect de decizie, că avem dreptul a votat, domnul Credeț l-a pregătit prima întrebare, da? Este un proiect de decizie. S-a dus la cunoștință și l-a dat mici la asta. Nu de acum avem dreptul la votare, dar e prima decizie de ordine de zi de a o primi și merg cu cele mai departe la următoare chestiuni de ordine de zi. Ea e. Fără modificări. Dumneavoastră acum votați propunerea. Se acceptă propunerea sau nu. Mai departe și procedura legală, dacă nu se respectă, înseamnă că decizia este ilegală. La moment nu s-a prezentat niciun proiect de decizie și... Propunerea a fost votată închis. Cu vădinței, domnul Maican. Având în direct, suntem la prima ședință și asta propun ca să fie votat deschis, fiindcă nu avem ce spune aici. De atâta am votat deschis și am mulțumit mai departe. Vă slăbătăm. Nu aveți ce spune și aveți și bachiene, dar... Putem să fie stătă, e clar, tătă, e mai și mai bine să fie votare pe care să expui corect, nu sub presiunea cuiva. Și să faci votarea sub presiunea cuiva. Dar să faci pe care să poată să expune dorința cum nu poate ea. Deci eu vin domnul consilier cu zâmbă. Eu să vă spun, înțeleg, în seara din sala asta, temperaturi de afară, temperaturi din interior, despre legalitatea actelor, până la urmă, purtați responsabilitate și dumneavoastră. Absolut nu. Bine, dumneavoastră o să semnați. Nu semnați. Dacă nu sunteți de acord. Da. Este
din statut de pot să semnez. Ca consilier, din numele colegilor mei, așa, eu solicit public și dacă avem televiziuni care, într-adevăr, vrea să mai audă ceva cetățenii, îl rog public, dumneavoastră, să spuneți corectitudinea procedurii de vot astăzi în privind ordine de zi. Eu mă voi spune împreună cu colegii la punctul dictat de lege. Dorințe sunt multe, dar, în primul rând, eu sunt conștientă. Eu personal sunt conștientă ce va urma. Și de aceea am și propus o împărcare a tuturor forțelor sănătoase. Mergem pe varianta 1, care am inițiat la început, închidem ședința, facem o pauză, cu atât mai mult, cu orice. Pauză nu puteți să o faceți mai puțin de 3 zile. Da. Cel puțin 3 zile. Oricum, noi facem un pas astăzi greșit. După părere, asta e părerea mea subiectivă. Da, după părerea este greșit. Pasul este greșit. Și eu spuneți și opinia din dreapta și opinia din stânga. Dar vreau ca să luăm o poziție corectă, să o pornim cu dreptul. Destul că noi avem două tentative de formare a Consiliului și ne-am pășit încet, încet cu stângul. Dar și de astăzi să mergem tot mai departe stângaci. Eu vă spun că adoptarea acestor decizii este un pericol pentru persoanele numite în funcție. De ce datoria mea de serviciu este ca să declar că procedura, dacă se inițiază un proiect, decizie care nu este, este suplimentar la ordinea care o aveți, ordinea care o aveți dumneavoastră, este un pericol pentru persoanele care sunt, vor fi numite în funcție prin diferite modalități. Eu o spun asta sincer și nu vreau să spun mai mult altceva nimic. Dar următoarea ședință poate fi convocată conform legii prin administrație publică, cel puțin 3 zile. Acea extraordinară. Cea ordinară nu trece. Mâine să fie, domnule Aidenie. Asta v-a satisfăcut răspunsul. Dacă nu, mai bine spuneți, dacă nu. Stimați colegi, noi înțelegem foarte bine că oamenii ne-au împrejunsat. Noi suntem în cadrul legal, suntem clienți. Ne-am dorit un mal și vă zic succes în realizarea celor programe care sunt mai întâlnate. Nu trebuie să ținem de atât timp, să ne facem la bun începutire. Eu cred că președintele va trece, vicepreședintele o să fie, comisii respective o să fie, cu atât mai mult. S-a dus atâtea tratative în înțelegul partidului respectiv. Au fost întâlniri. De acum o să fie posibilitate după constituirea legală a fracțiunilor, cu de ce astăzi s-a vorbit de acum, și în fracțiuni se discute, așa că o să fie înaintate propunerii și peste 3 zile din întâlnim răzcula ca liniște, potrivit întrebarea, ca oamenii să fie precisi de ce ei s-a hotărât să hotărât în cadrul legal. Auzind acum la domnul secretar și la televiziune să fie spus, că de la bun început e, vă zic că, ilegal, oamenii s-au fericit, s-au donat pentru aceia ca să înceapă la bun început primească decizii incorrecte și cele care sunt ilegale. Eu cred că n-are rost absolut. Și domnul Moimi, chestiunea asta noi trebuie să spargem. Și hai să trecem așa cum au propus unii colegi, că suntem în ordine zi ce-a fost inclus, votăm, facem așa, întrebăm, să se întâlnim și votăm. Că tot mai mult, eu s-o solicitat, este reprezentantul, nu avem reprezentantul guvernului. Putem? Avem reprezentantul guvernului teritoriu, dar nu este reprezentantul. Este zăpărașat, bine, bună ziua. Eu, la colegă, mă zic, sunt ei tăndăcii în tot acest moment. Mulțumesc foarte mult. Oficind, domnule Eric, stimați colegi, cu tot respectul, dar eu m-am apucat și dumneavoastră în calitate de consilier raional și n-am să dau nicio tălmăcire, pentru că sunt pus și eu în fața legii, exact ca și dumneavoastră, cu dreptul de a vota, cu dreptul de a mă abține. Doar că aici ar vrea să-mi expun și eu părerea în calitate de consilier. Eu vreau să susțin colegul Movilă, pentru că dumnealui își aduce argumentul tot în baza și în temeiul legii. Consilierul are dreptul la propunere și are dreptul să ceară ca propunerea dumnealui să fie pusă votului. Deja, la partea legală, ceea ce spune și domnul secretar, în țara la noi, conform Constituției, este foarte clar stipulat. Doar instanța de judecată stabilește legalitatea anumitor decizii sau ilegalitatea lor. Deci, prin urmare, nu trebuie noi să fim judecătorii, dar noi trebuie să fim aceia care ne expunem poziția noastră pur politică, să vorbim acum.
partea juridică o va stabili instanța de judecată. Situația în care se va stabili că această decizie a fost una ilegală, instanța de judecată are dreptul să abroge această decizie și să ne supună pe noi sau să ne pună în fața situației de a primi o altă decizie. Asta este părerea mea ca consilier și de aceea susțin propunerea colegiului de a pune la vot aceste decizii. Inclusiv și a domnului Rotar, consilier Rotar, și a domnului Mărânt. Și domnule Vasilescu. Я и все мои коллеги хотим узнать din старт, кому нужна эта спешка, и если имеете что ответить и как нам, как консильерам, и как жителям города и района, для чего нужна эта спешка, будет завтра пожар, что будет завтра? И как назвать это хорошее? Люди смотрели нас другими глазами. Пускай объяснят, что действительно это нужно именно на завтра, и это нужно срочно, значит тогда мы поддерживаем. Vreau un singur lucru să-mi spuneți. Sunt persoana care voi vota președintele, vicepreședință, dar în formă legală. Să nu umblăm prin instanțele judecate. Hai oameni buni, nu suntem noi oameni, să uită lumea la noi, ne-au ales, ne-au încredințat, putere. Și noi să încălcăm legea. Noi s-o expus de domnul secretar, de domnul reprezentant guvernul teritoriului. Eu nu înțeleg. Vă spun sincer, de ca oficial, președinte și vicepreședinte vor fi aleși, dar pe mâncă să iau rogați prin condiciosul de sătima judecată. Toate deciziile eu știu ce o să spun. Vă spun. Deci, stimați consilieri, a să procedăm în buchea legii, eu vă rog, să ne asamblăm noi prin judecată, cum a spus domnul Zaporojan, trebuie de vă să spui judecată, nu facem noi președinte astea. Noi procedăm în buchea legii, este ordine de zi, unde scris doar întrebările puse în ordine de zi se pun la discuție. Ce cătăm la mai fel de variante? Deci, ce la ordine de zi se gata? Domnul președinte, noi ați spus de ordine de zi. Ordine de zi prevede însă și aprobarea ordinei de zi. Dar aprobarea prevede procedură. Noi asta înțelegeți? Și că noi trebuie să urmăm procedura asta. Eu pot să dau un răspuns la domnul consilier Brățușeții că acum nici nu știe care e în poziție și care e guvernat. Nu e să știe. Noi toți suntem consilieri. Asta e prima la mână. A doua, în contextul propunerii care au fost făcute de colegii de la PCRM. Nu e după întrebarea numărul 3, dar eu vă rog foarte mult să veți obligați, spuneți la vot propunerea noastră, dacă e să accept cu majoritate, normal că după întrebarea cu numărul 3 să faci pauză pe o oră, să constituie fracțiuni, comisii, să fac declarații și numai după asta să urmează întrebarea numărul 4 în cazul când majoritatea consilierilor aprobă propunerea înaintată. Cât e de legală, cât e de ilegală, eu sunt solidar cu domnul Zaporojan, o să, normal că cineva o să conteste, o să vadă acum ulterior. Dar dumneavoastră, domnul președinte, sunteți obligat, așa cum s-a spus, cum privit regulament, spuneți la vot. Și vă dați cum vreți. Domnul președinte, eu vă rog, trece la a doua întrebare. De a forma fracțiunile, alianțele, blocurile, să vedem în primul rând care trebuie să vorbim. Eu, de exemplu, ar putea vorbi din calitate ca consilier și în calitate de altceva. Vrem să vedem din lume care și voi abordați. Trece la a doua întrebare. Eu propun că toate discuțiile care au avut loc și toate propunerile dumneavoastră fie puse la vot. Apoi trecem la următoare. Instanța de judecată va hotărâ. Vă suntem legați sau ilegali în acțiunile noastre. Domnul Goș, poftim. Mați colegi, o dată. Legitorul a scris foarte bine legea articolul 30. Noi nu avem dreptul de a interpreta orice articol la lege. Legea de înțelegere pe blocat. E clar și acolo e scris clar că la prima ședință se pune discuție aceste întrebări. Tot e scris și regulamentul cadru și regulamentul Consiliului a urmat cine duce prima ședință și în această lege scris tot. Duce cel mai vârst. El nu l-a votat. Noi votăm la celelalte ședințe, fiecare să regem în prezidiu, avem dreptul celălalt, cine trebuie să fie. Dar aceasta e dat deodată din lege, începutul cum trebuie să fie. Și cum trebuie să fie din această prima ședință. Așa că eu vă rog, domnul, deoarece e de partea Partidului Socialist, mai urmă pe domnul Țoi, totuși conduceți după lege, până la capăt toată ordinea de zi, cum e scris în lege. Aprobat în modul convenit. Aprobat-o. De acord cu domnul Gorșea, aici, domnul consilier, noi trebuie doar atunci,
Decizia Consiliului Regional, domnul Goșu, decizia Consiliului Regional Godin numărul 6, bar 24, din 20 noiembrie 2013, trebuie să o anulăm atunci, trebuie de anulat această decizie, să procedăm cum propun domnii de... Ceva? Așa e, din acord, așa e scris, domnul Măriu, așa e scris, doar chestiunile puse de ordinea de zi. Nu ce noi ar face, mă, măi? Asta e o revizie. Ordinea de zi, ca bază și ca întregi. Asta înțelegeți? Ca bază și ca întregi, e ca bază tot aprobat. Ca bază și ca întregi. Noi trebuie să ieșim din pasul. Trebuie să ieșim local ca să împăcăm deci plăți. Am spus-o vorbiți mai înainte, o spun iar. Deci o parte din consiliere există o chestiune, o parte din consiliere, știu, altă poziție. Legea tot o cunoaște. Fiecare din părți știe care e riscul. Este cazul că să punem la vot, cum a menționat domnul Ciobanu, toate propunerile care au venit, la mine sunt fixate, dar trebuie să le punem fiecare în ordine care a venit. Și ca să finisem ședința de azi, partea care este împotriva, să voteze 5-6, prin vot, să exprime poziția contra, partea care a propus propunerea, prin vot, să-și expune poziția și în proces verbal expune absolut tot ceea ce s-a făcut în ziua de azi. Eu gândesc că ieșirea din situația respectivă este. Și vreau să menționez una, că scopul la ședința de azi s-a realizat. Scopul a fost să fie constituit Consiliu. S-o constituie. Mai departe, ca să o ducem la un buz și civilizat, respectați procedura de... Chiar dacă se încalcă niște reguli, responsabilitatea o poartă partea care a înaintat propunerea și o acceptă. Eu nu știu dacă am spus, ca să înțelegeți toți consilierii, fiindcă ca să ieși la un întor comun, într-adevăr, cum a menționat domnul Leandă Brojan, rezultatul ți-o spune judecată, în orice situație. De ce optim? Puneți la vot propunerea de a include suplimentar propunerea domnului Mobilă de a completa ordinea de zi. Cine e pentru? Înseamnă că ei își realizează ordinea de zi mai departe. Cine e potrivă și își spune poziția. Domnul Boșu. Ați dori încă o dată să trecem punctul pe care. Domnul Valentin, dumneavoastră sunteți de la noi, dar o sunt de la reprezentantul Partidului Socialist. Eu rog ca dumneavoastră să conduceți ședința. Dacă ei și nu puneți întrebarea aceasta la vot, încerc după legii, ședința, dacă ei au pus întrebarea, lasă cu sănătate judicată pe dumneavoastră ca președinte a ședinței, n-ați condus corect ședința. Poftim! Prima ședință, dumneavoastră, conduce ședință. Asistat. El conduce. Noi avem dreptul egal. Noi vine propunerea ca să punem. Noi dezbat doar. Trecem la ordine de zi. Domnul Rav, președinte, dar permiteți. Poftim. Poftim cuvântul.
Он вот все сам, или он барьера мне. Модификария на думу мовила, мне вот трезво пунис во вот. Сантец обрекат, как пшедин, так шадин за это. Ну, трезво пунис. Че, я так и раз юг, пшедин, так шадин за это. А в трезво пунис, как ниц, не мели, как суд, вот я пропоню, как улечил. Швыртят, фига, как трезво пунис. Ромок Шадлечин, полица твоего вам требаря, а модно и жидко самыш не дуже. Поліця довго триває суботі. Ну, поліція, яка довго триває? Яка довго триває? Подайте фонду, я буду їхати ще дітей. Вас ідеї і квадратівка. Єдні влади, Путін, а Путін, його дітей. Так, віма, зі зі. На ось ще один такий сіру, з тим сявай ще тонала на його. Є сада у головного учителя в ордені без рецепту. А ну, а це що, як ці при нашій барі? Ну, що, тому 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 що, как он сидел, да? Ну, сидец, лежит двор, как себе, мы сидим после лет. А вен дреб все время, чей я сел? Ну, езжай по снимали. Это по нафотчику. Да, ну, смотри, как человек там будет вы, еще в репе, кари, человек, не обладит до угод. Треши бар, ну, я не беру. На нем, когда в пекар человек там будет, еще в репе, чем в лес. Сидец, как вы живете, у нее свободное время. Это еще в репе. Да что еще приехал? Ну, а после я остальные. Да, да, Стимаш колеги, мы им пайден рыбу. Но я вема комедилуку, мы это рекордали. Но я проблемы на все и каждый раз, как и так. Что с каждым тем раз в момент, это не платут и тем становится. План меня уречь, что сын где-то из тюмой, но стрелялся в лежу. Я пропон закон, так вы на этом сетем ставим. Що я заключений мені парк середньо тобто спеціалітелі, що я бачу на час після 30 років. В ньому нас є позилієт, який є ще дитця, ідучи Макаса, під дзвінтелів, у ньому може жити поку на дому мобіла, але жити дитці, це все ж пук. Що це тобто пропонує, так я не знаю. Я даю причину, що я не знаю. Ні, ну, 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 Lucrăm în baza ordinii de zi. Domnul Valentin, tot respect pentru vârsta Natale și pentru cei ce făcut mă dat de viață. Dar eu vreau să vă spun o chestie. Domnul secretar, dumneavoastră aveți obligația de a explica domnului. Domnul președinte a ședinței dumneavoastră, dumneavoastră sunteți președinte a ședinței doar ca respect față de vârsta care dumneavoastră aveți. Asta nu v-a dat nimeni prin vot, nu aveți votul cetățenului și votul dumneavoastră nu este mai important decât votul oricărui prezent aici în sală. Prin urmare, dumneavoastră nu aveți dreptul să funcționați orice consilier. Eu vă explic dumneavoastră. Prin lege este foarte clar stipulat. Conduce doar în stima față de vârsta corporației. Și este asistat de două persoane care sunt cei mai tineri. Prin urmare, în situația în care dumnealui simte că nu poate să conducă și are niște viziuni tendențioase. Domnul Elin a spus clar, oameni buni, se uită la noi un întreg raion la moment. Noi de la începutul Consiliului ce de măcarcat. Domnul președinte, nu are dreptul să spătuim. Domnul secretar, mă tac cu un dușă dință. Pornește ordinea să ne mai departe. Ești în drept, pui să trebuie, lasă ei să dea judecat când drept ai condus. Domnul Matajski, dar propunerea mea poate și ei? Nu poate. Dar de ce? Dumneavoastră, prima ședință de Consiliul Național. Poți că ești în Consiliul Național. Nu înțelegi, ședință. Este clar. Eu nu înțeleg cum
Кабінет Євразії Кавказу. Є каємно це. Тут іще. Іще, там де це все чернутка, Росія, діла. Той, за того пропонує каємно, а ми дітей саме колекти. Є на скультат, вирок, фрумос. Так, от. Deci ordinele de zi a fost aprobat ca bază, dar regulament Consiliul privește și aprobat ca bază și în întregime, la toate ședințele se face așa și la toate nivelurile. Acum noi avem aprobat ordinele de zi ca bază. E nu complet, nu sunt e ciclu juridic de a legaliza o ordine de zi, o acțiune, înțelegeți sau nu? Domnul, noi trecem ședința în baza hotărârii judecății. Ну, да, еще мы купим третью ценницу. Мы дату пропонули. Ну, да, мы пропонули. Председатель али дрепт, где она упонила вот. Ну, али дрепт. Али дрепт, где она упонила. Председатель али дрепт. Домни, твой мотай, председатель. Да, повтим, домни. Я вам отвечу. Домни, али али дрепт, се кондукли ценница, со модерезе. În limita regulamentului aprobat de Consiliul Național. Dar acolo este scris clar, orice propunere care vine de orice consilier, cât de năstrușnic n-ar fi el, e trebuie, el e obligat să o pună la vot. Și dacă majoritatea o respinge, el asta procedură trebuie să o facă în mod obligatoriu. Și eu mă mir, cineva poate să-și permite, niciodată nu a fost în istoria Consiliului Național Godei, ca să fie orice propunere de la orice fracțiune, dar orice consilier să-și permită un președinte să mă pui la vot. Asta e ceva care nu se poate linicări. V-ați bazat hotărârea Consiliului Rănal din 2002. Domnul Măsări, spuneți, vă rog, la ședința de constituire, este undeva hotărârea Consiliului Rănal? Nu. Deci, dumneavoastră, aici nu sunteți. Ședința de constituire a constituit-o judecata. Domnule director. Comisia electorală. Sunt nevoie. Comisia, corect. Deci, am zis cu ce argumentat. E vorba de aprobarea planului. Eu sunt gata. Стимас колеги, кто-то нас не оставил, но вас пора. Да, стрелы опетовали. Но и дело думает, что тут тебя нас анкалкат, мы сейчас все как убили. Но и то, что внутри без потен кабац. Нам обладали, но и бить в потен, ради ней. Ну, ладно, нам хочет, но и до тебя. Nu trebuie. Și mergem pe logica. Noi nu trebuie să facem lucrurile astea. Nu trebuie. Nu trebuie. Da, nu trebuie. Și am constatat că nu trebuie să am amânat mandatul. Nu am făcut greșeală. Singura mă, mi-a închis cu capul pe atras, nu poftea mă greșeală. Noi nu trebuie. Noi eram, noi avem decizionat. Gheorghe Mici, noi... Gheorghe Mici, așa este anulat. A fost vorbit așa. Gheorghe Mici, noi și mă nu vedem la găsirea. Și nu vă rog. Și nu vă rog. Și noi din legislatură, legislatură tot învățăm și învățăm. În 2011, deși s-au făcut modificările în 2012, de atât în 2011, nu se spuneau 2-3, dacă țineți mine. Și atunci Consiliul nu se putea constituie. S-au constituit tot prin variante și legiuitorul a prevăzut momentul ăsta. De atât au spus că la prima ședință se constituie Consiliul și faci fracțiuni și comisii. Celelalte întrebări, lăsați-le în următoare ședință. Dar ce își prevede regulamentul? Într-adevăr, orice propuneți spune la vot, în dependență de Da, într-adevăr, nu trebuie să o punem la vot și să mergem din stat numai cu 3 de lei. Dar de ce am vrut să o fie? De atât că am vrut să o fie. Ne-am reparat. Ne-am reparat și ne-am reparat. Acum, dacă am greșit, de exemplu, mai departe, pe ce bază mergem? Eu aș propune să mergem pe baza regulată în lege. Să mergem în inițierea facturilor și în inițierea comisiei. Adică și a doua, și a treia întrebare tot nu s-a plăcut prin ordine de zi? Nu, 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 stabilit în legea, prin 436.
Regulamentul acesta, cu siguranță, n-am voie de bucării dumneavoastră. Vă rog, citiți de la început toată procedura asta. Citiți-o, vă rog, dumneavoastră, nu asta vei trebuie. Dar pentru fiecare consilier are regulament. Eu știu că nu pot să știu. De ce, vă rog, pe dumneavoastră, știți că ce-i scris fiecare cuvânt și o să not la măcin, dar o spun am care scris cum trebuie să cer prima ședință. Scris în regulamentul consiliului regional Vlădie, nu numai în medie. Vă rog, acesta nu aduc eu la cunoștință. Este necesitat să-l citesc? Nu, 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 dar pe dați voi, dați voi. Și de momentul Sunt unii care au fost consilieri precedentul Consiliului, da? Sunteți acum marcă tot. Și iată, noi scris foarte clar aici, iată, eu vă dau citire următoare, ca să aduceți, nu tălbăci în curs timp ce-i scris aici. Convocarea consilierilor Consiliului Regional în ședință, nu tălbăci în curs timp ce-i scris aici. Convocarea consilierilor Consiliului Regional în ședință de constituire a Consiliului se face prin hotărârea Comisiei Paracentrale, e clar, s-a dat. Ședința de constituire a Consiliului Regional este deliberativă dacă la ea participă cel puțin două treimi din numărul consilierilor aleși. În cazul în care această majoritate nu poate fi asigurată, ședința se ține peste trei zile, respectându-se aceleași condiții. Dacă nici la a doua convocare ședința doar nu este deliberativă, se procedează la o nouă convocare, peste trei zile. La această nouă, la treia convocare, în care suntem noi astăzi, astăzi suntem la treia ședință, ne-am zis toți împreună, la această nouă treiași convocare, ședința este deliberativă dacă se asigură prezența majorității consilierilor aleși. În situația în care, din cauza absenței nemotivate a consilierului, consiliul nu poate fi convocat, de această dată, el se consideră dizolvat de drept. Deci, la noi, consiliul este constituit. Da? Nu s-a dizolvat. La ședința de constituire, mai departe, se scrie clar, se dezbat doar chestiunile incluse pe ordine de zi referitoare la punctul A. Adoptarea la cunoștință hotărârii privind atribuirea mandatului de consilier și înmânarea legitimației de consilier de către reprezentantul Consiliului Electoral de Constituție sau Comisiei Electorale Centrale. Ceea ce a făcut domnul Felin sau puterea legii.
Punctul B. Inițierea constituirii fracțiunilor, alianțelor, a blocurilor. Punctul C. Inițierea constituirii Consiliului Comisiilor Consultative Specializate. Mai departe, lucrările ședinței de constituire sunt conduse. Și aici vreau să fac o replică domnului Zaporojan, când a spus că din stimă, dar nu din stimă, este scris clar aici. E scris foarte clar. Lucrările ședinței de constituire sunt conduse de cel mai în vârstă consilier. Da, din stat. Ca lege, din stat. Asistat. Chiar dumneavoastră doi tine sunteți asistați, spun mă. De unul sau doi. Dintre cei mai tineri, eu asta spun acum să asistent. Consilieri prezenți la ședință. Ei, asistenți, ei asistă și se învață ca un viitor știi cum să spun după ședință. Cu știe. Apoi dați-mi voi mie să-ți spun părere. Acum dați-mi voi mie. Eu vorbesc, mi-ați adus cu familie, să luați cuvântul. Cine vă oferi dumneavoastră? Mi-o fără cuvântul de președinț ședință. Mi-o fără dragii mei, dați-mi mai departe. Nu mă oferi. Nu-l lipesc. Dumneavoastră a spus că inau. El, dacă președintele ședinței, eu vorbesc acum, dacă președintele refuză sau sunt bolnăvești, atunci unul din asistenți poate conduce ședința. Deci nu sunteți dumneavoastră. Îl înjosiți pe domnul nostru. Pe domnul președinților. Nu trebuie lipesc. Eu vă citesc ce vă citesc cu mie. Eu spun aceștia o dată cu mie. Aici nu scris nimic la votul se pune. Și voi tare, dați la întrebare. La ședința de constituire a Consiliului Partidic și reprezentantul Comisiei Electorale Centrale. Nu participați, dar nu. Mai departe, punctul 2. Reprezentantul Comisiei Electorale Centrale duce la cunoștință, a dus domnul Pedin. Punctul 3. Ulterior, Consiliul Raional nu-i scris pune la vot. Formează organele sale de lucru, fracțiuni și comisii contabile de specialitate. În condiții legii, fracțiunea constituie cu titlul și dată de parte. Ce fără vot? Noi nu punem fracțiunile să duci la cunoștință, de care zicem între rupi și care îți vin și îți spui cine e fracțiune și când asta. Și vot. Mă dai votez la mine, la noi fracțiuni, ce trebuie și fracțiuni sau ce? Ce vă lasă răspunde? Deci în 20 masă să vă da? Ne-a luat să vă să vă să vă hai să vă să vă să vă nu sunteți serioși? Da. Trebuie în capul să vă țară. Eu luați domnului președinte să disconduceți ședința până la capăt. Dragi consilieri, eu sunt ca consilier, domnul consiliu și majoritatea sunteți. Mulțumim că ați venit măcar astăzi. Chestii unii între cei că la noi în sală toți practic juriști. Asta și păcălești corect. De piscina juridică s-a început pe chestiile astea. Dacă articolul 24 și stimez domnul deputat cum a spus, disponibil de a conduce, dar eu tot am drept ca consilier de a pune la votare să alegem alt președinte. Eu propunerea mea să-l pun pe domnul Ion Cojocaru. Dar să votăm. Asta e, nu? Asta e. Nu poți conduce. De cauză în sală. Asta deja te mii. Eu deja am spus că conduce. Cineva a spus că în mare tendențe oricare. Eu am tendențe. Dar domnii care toate întrebările se plice, n-au tendențe în tărchim? Eu am propus, dumneavoastră, eu nu sunt jurist. Eu am propus și am drept. Nu, deși vă de a mare. Nu știu și că nu știu și că nu știu. Da, da, bravo. Te-a zis jurist. Deci, ce? Se mă spus de el. Nu știți, vă rog. Propunerea la vot. Trecem la ordine de zi. La vot propunerea la ordine de zi. Trecem, lucrăm în baza hotărârii Consiliului Regional Blădin. Care s-a trebuit în Consiliului? Nu se speculează, că se mai e ziotul. Nu se speculează. Nu se speculează. Este regulamentul primit, nu știu ce e regulament. Vă văd la un miniziar. Vă băgați în perereu. Valentin, perereu și tot votăm. Și votăm și perereu. Stimați colegi, eu ca nou consilier, cel mai tânăr,
poate cineva consideră că n-am poate atâta experiență, dar îți jurit specialitatea m-a activat în mai multe întreprinderi. Vreau să vă spun că în lege cu privire la administrația publică locală privește cu orice propunerea unui consil, a unui consilier raional, spune la vot. Așa că noi acum spunem la vot și decide majoritatea, așa e facem. Nu facem atâta circa aici, domnul Gorcea vorbește numai el și vine și spune, citește legea. Mulțumim, noi știm legea și am citit asta. Eu nu strâng, dar atâta pășim circ aici. Spune la vot, completează ordinea de zi și gata. Numai la prima ședință. Nu vedeți să fie domnul Minizianu așa. Deririu. Deririu? Da. Nu la vot. Este o propunere de vași întrerupe. Da, vă trebuie de minut. De cât timp? Câte minut? A propunere. Nu stați. Deririu, răscolt o minut. Domnul ședinte, ca să terminăm ordinea zilei. Eu o întreb încă o dată și spun la toți blândenii. Partidul Democrat din Moldova încalcă legii și le-au încălcat. Și astăzi, începând cu lucru, la prima sesie, măr la mare încălcări. Măr din contra legii. Eu te rog pe măta. Folosește din puterea ca președinte a sesiunii de astăzi. Mergi la două. Dă-i cuvântul la două întrebare mie. Eu am cuvântul la două întrebare. Domnule consilier. Domnule consilier. Eu ce au fost propunerile din serii cuvântului. Că de lucruri facem, domnul Ziană, nu facem. Nu, nu facem. Deci cuvântul... Dar noi o serie, noi o serie. Către lucruri nu o serie. Și spune la vot. Facem către lucruri, nu facem, domnul Ziană, nu facem. Nu spune. Cere de lucruri și părțile ieși în zi. Dar 10 minute între lucruri. Facem între lucruri, 10 minute. Domnule consilier, rezultatul vă rog. Deci, prelungim lucrurile sesiunii. O leacă la întrerupere și ne-am mai calmat, da? Eu așa cresc și procedăm să glasă în bucurie de acolo, cum e ordine de zi. Cuvântii se oferiu, s-au scris primul domnul Rotă. Mi-a spus la întrerupere că el e primul cuvânt. Nu, secretar, domnul Bordea. Eu, procesul verbal este, scripturile sunt, au votat 100%, domnul președinte, poftim procesul verbal. Mulțumim. Domnul președinte, ce-o votat? Domnul președinte, nu, stimați consilier. Stimați consilieri, în întrerupere nu putem să facem adăugiri la ordine de zi sau fiecare să o împătărâri cum vrem. Înseamnă că nu mă așez după masă, deoarece cum au drept toți consilieri și au luat cuvânt, care câte 4, care câte 5, care vorbim numai ei, vreau și eu. Încă o dată se demonstrează, cum și până am demonstrat, dacă careva din dumneavoastră menționat că e doar soarta raionului, de două ori nu s-a prezentat la ședința Consiliului. Și nu să fim eroi. Acum, eu ca asistent și ca consilier raional, am constatat împreună cu colegii mei din fracțiunea Partidului Democrat, care avem un rezultat de peste 7500 de alegători și avem și noi dreptul vorbă. Plus la asta, am constatat că ședința nu este condusă conform legii, deoarece trebuie să spunem toate propunerile la vot. Astfel, eu propun ca propunerea domnului consilier raional Mihail Ursache de a, în baza articolului 24, de a modifica președintele ședinței de astăzi, astfel propunem, vă rog frumos, la vot. Rog secretarul domnul Vasile Pelin este la curent cu
regulamentul de desfășurare a ședințelor și mai ales de faptul că fiecare consilier are drept ca propunerea USP-ii fie votată, asta considerați în procesul verbal solicitarea noastră de a modifica, de a schimba ședintele ședinței de astăzi. Deoarece dumnealui este partinic, se vede, și din sală, și îi spun din sală ce-i fac. Pune-mi rog frumos la vot. Cine-i pentru? Cine este împotrivă? O votăm? Stimați consilier, noi am trecut la dezbatere pe întrebarea a doua. Cine a trecut? Președintele ședintele a dat cuvântul, ei au luat altceva. Îmi permiteți mie să aduc la cunoștință, declarația Partidului Socialiștilor privind formarea fracțiunii, număr de 5 consilieri. Iată declarația din 9 iulie, în prezența subsemnației consilieri, având alegător de anul Glodien, declarăm constituirea fracțiunii socialiștilor în Consiliul Raional Glodien, următoarea componență. Țărnă, Minizianu, Rau, Țoiu și Gorcea. Și se aleagă procesul verbal, președintele fracțiunii, procesul verbal se anexează, este domnul Gorcea, vicepreședinte Minizianu și Rau este secretar. Poftim domnul președinte aceste declarații. Noi am spus la vot. Stimați consilieri, procedăm cum e ordine de zi la noi. Eu așa nu fac nicio încălcare. Dacă fac încălcare, cum a spus domnul Zaporojan, este instanță de judecată. Bun? De drept dumneavoastră deja nu sunteți președintele ședinței. Pune la vot propunerea domnului Movil. Stimați consilieri, eu vă rog foarte frumos dumneavoastră să luați locul la locul unde vă stă venit. Stimați consilieri, chiar este o rușine, sincer vă zic. A fost o rușine cu 4 ani în urmă, când au fost aici niște reprezentanți din organele centrale și au fost huiduiți și a râs nu numai cetățenii Republicii Moldova, că a fost plasat imaginea respectivă mai mult de 2 ani pe internet. Și cu siguranță va fi plasat și informația ceea ce facem noi astăzi. Oare noi suntem altfel de oameni decât toți ceilalți din toate raioanele Republicii Moldova? Oare noi nu avem bunul simț? Oare noi nu avem 7 ani? Oare noi nu avem cultură politică? Să procedem la așa dezmăți? Eu am zis-o nu din bune, din rele intenții, din bune, că noi am pornit-o cu stângul. Eu vreau, iertată să-mi fie, poate îndrăzneala, dar vreau să fac apel la persoanele care au experiență de activitate în Consiliu, la persoanele care au experiență de activitate în diferite instituții, la persoanele care au fost și sunt conducători. Hai să procedem la o educație, la o calmitate, la o activitate în bază legală, a normelor legale. Fiindcă, cu siguranță, dacă nu o să vadă tot raionul, dar o să se transmită. Și nu numai în raion, dar peste. Și până la urmă, avem toți de strâns consecințe negative. Eu nu văd, sincer vă zic, eu nu văd absolut nicio problemă. Vreau să mă adresez la candidatura viitorului președinte de raion, public. Cine va fi viitorul președinte de raion? Să știți cu siguranță că ceea ce se întâmplă astăzi se face în defavoarea și în detrimentul dumneavoastră. Ca să fie actul care va fi primit sau decizia care va fi astăzi primită, să fiți purtați și dumneavoastră și noi prin instanța de judecată împreună cu secretarul. Oare noi asta ne dorim? Ce se întâmplă? Eu nu în zădar am propus ca să închidem ședința. E o mai mică eroare de a închide astăzi ședința,
de a lua o pauză de o oră, două, de a face ședințele comisiilor de specialitate, de a trece întrebările respective prin comisii de specialitate. Și cred că eroarea va fi mai mică. Eu zic, alegem răul cel mai mic din răul creat, dar nu la hurte, cum spun moldovenii, de a harta gata, neînțelegând ce se întâmplă. Dar eu spun foarte responsabil și fac apel la cei care nu-i doresc un rău viitorului președinte de raion. Oameni buni, deschideți ochii, intrați în esență ce se ascunde în propunerea ca să o facem rapid, rapid, rapid. Este legiuitor care spune clar, ședință de constituire, punctum. Am făcut multe erori astăzi. Hai să nu facem cea mai mare bombă, că o să avem de regretat absolut toți. Dar dacă dumneavoastră vreți ca viitorul președinte să aibă probleme și viitorul Consiliu, înseamnă că activați și procedeți la ideile dumneavoastră. Cei tineri care au câteva ore de când au primit mandatul, v-aș recomanda să nu fiți duși așa ușor pe val și manipulați de unele forțe care foarte bine știu a manipula, dar să stați atent cum am stat și noi. Am observat ceea ce se întâmplă, am acumulat experiențe și așa mai departe. Și eu m-am luat decizii. Deci eu vă rog foarte mult. Nu avem, nu suntem noi reprezentanții Partidului Comuniștilor cei care dorim răul raionului Glodeni și viitorului președinte. Și asta am demonstrat pe parcursul la toți ani. La toți ani. Ca să nu intru în detalii. Deci ca să respect buchea legii, eu vreau să vă aduc la cunoștință că procesul verbal de constituire a fracțiunii PCRM este președintele fracțiunii Gudumac Elena, secretarul Ilcu Tamara și fracțiunea este compusă din următorii consilieri: Gudumac Elena, Irina Gheorghe, Ilcu Tamara. Vă rog frumos, încă o dată, maxim vigilență și corectitudine. Eu vă mulțumesc! Eu procedez bucă de acolo, dacă și scris în bucă a legii. Azi se inițiază Consiliul Regional, se inițiază fracțiunile, blocurile și comisiile. S-o terminat. Nu vă incomodează că 18 consilieri nu vă acordă încredere să prezentați? Dar de nou 18. Este tot timpul când noi trebuie să mergem, când suntem tari și mari și poți să faci la un nivel de reconciliere. Nu pui la vot propunere consiliere. Azi nu se pune la vot nici o întrebare. Toți se inițiază. Asta poate spui domnul secretar. Dar eu știu că am citit-o leacă aici. Domnul secretar, confirm că nu se pune la vot nici o întrebare. Nu se pune la vot, deci se inițiază toate întrebările și se inițiază. Ai consimțământul domnul secretar? Dar și cum se mulțumesc? Este bucurul specialist. Este legii domnului Marmărul Mihalăș. Nu știu de ce noi trebuie. Este legii, nu? Nu, este legii Marmărul Mihalăș. Digniți-o unea ca așa, da? Calmați-vă. Direct, domnul președinte este abilitat cu atribuții și nu permite propunerile consilierilor și de... Este legii. Azi se scrie în legii. Se scrie. Este trei întrebări. Nu și facem noi mai departe. Și noi și ne-ați dobim să inițiem toate alese propunerile ca așa. O să votăm, o să fim ales președinte, toate cele simt. Azi noi inițiem numai cu formarea consiliilor, blocurilor, aliaților și comisiilor. Și s-a terminat întrebarea. Eu accept poziția majorității, dar nu a unei persoane care și-au pus am dus, că eu știi și-am bine legea, și dictează la o majoritate. Nu, este legii. În bază legii, dacă eu nu fac în bază legii nimic. Ai fost obligat, dar din momentul când ai fost votat, că ești înlăturat, nu mai ai treabă. Cine mă înlătura? Consiliu! Nu se pune la vot, tot se inițiază, nu e nici o votare, nu am făcut greșeală și tot anulat. Nu am votat, neavând legitimitate de consilier. Nu am făcut greșeală, acela s-a anulat, domnule. Respect încă o dată pentru cunoașterea legii de către dumneavoastră, eu vreau să vă întreb. Următoarea ședință, ședința a doua, cine o va conduce? Când e și pe
Cine va conduce ședința a doua? Spuneți. Ședința a doua. Cine va conduce? În lege scrie, ședința următoare este condusă de o persoană desemnată de către Consiliu. Cum va fi desemnată? Prin vot? Este produsă în ordine de zi sau nu? A doua ședință se formează prin inițierea Consiliului. Este majoritatea. Deci cine va conduce ședința a doua? Dați-mă un răspuns ca să mă pot să... Cei care fac ședință, și dumneavoastră, prima dată ședință. Deci, știți legea, conform legii, domnul secretar, ești ca de la vă rog, cine va conduce ședința de ori? Cum îl desemnăm persoana care va conduce? Conform legii, astăzi conduce persoana care este cea mai în vârstă. Da. Știm. La următoarea ședință a legii, de către Consiliu, persoana care conduce astăzi este numită de prin lege. Nu este aleas prin Consiliu. Nu este aleas prin Consiliu, este numit prin lege. La următoarea ședință se propune candidatura și se votează. Așa, persoana care o propune dumneavoastră, puteți să o scoateți, să o schimbați. Prezenta persoană nu se schimbă decât Consiliul. În regulament scrie la prima ședință de Consiliu. În 24, domnul. La președintele ședinței, în punctul 24, să alege de Consiliu. Și persoana care este aleasă în Consiliu, Consiliul poate să o schimbe. Dar care este numit prin lege, el nu poate fi schimbat. Dar ce trebuie să schimbe? Vă zor! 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 Vă prima ședință, în cadrul legii, legea este, mă, nu trebuie să o... Sunt trebuie să ce și depinde, vă zic, și va fi legat de a două ședințe. Nu știu, consideri, sunt inițiativa la orice propune, care sunt inițiativa, când sunt convocate, că sunt ieșim cu respectiv și atunci la ședință, să ieșim tot măcar de propusie la ședință. Foarte cu următoarea ședință în mâinile Consiliului, fracțiunilor și blocurilor. Dar asta în mâinile cui, domnul Țoi? Asta în mâinile tale? În buchea legii asta. Domnul Dăbrujan, asta în buchea legii, nu știe, doar suntem deputați, scris în mâinile legii, asta și nu legii pentru domnul. Nu, dar și mai de ce mă rezi, știu ăla, nu se rezi. Părinții, e prav, da. Cine mai are cuvânt din fracțiuni, de la partidul? De la partid, din privința punctului 2, a formării alianțelor. Dar când ați anunțat? Trecem la punctul 2. Când ați anunțat? Dar vă zic, s-au făcut 3 fracțiuni, dar nu m-a zis că s-a votat. Nu vă s-a anunțat! Nu mă faceți gărăți până la cap. Da, vă zic, nu mă fac gărăți. Eu știu și îi puse pe altar al lui. Eu știu și îi puse pe altar. Dar nu trebuie așa să se vă. Doamna Lena, vă numai vorbim să trebuie să lucrăm de parte. Trebuie să lucrăm așa în toți direcția. Domnul... Я предлагаю подойти к этому вопросу и хочу реплику небольшую, товарищ консильер. Я понимаю, что вы сами зашли завели себя в тупик и всех людей, и вам стыдно, и вам тут некогда выкручиваться. И найдите в себе мужество, найдите ему признаться, что вы не правы, и продолжаем нашу сессию, и как положено? Так, поговорите о доле пункте, а речи не вам, где нужно? În baza regulamentului, domnul președinte, eu propunem la domnul Movie. În baza regulamentului, inițiază fracțiunile, blocurile și alianțele. Poftim, aveți cuvântul? Propunerea domnului președinte. Spuneți-o la vot, vă rog. Nu se pune la vot nimic, nu pun la vot. Să mă iau să-i văd, dar nici nu am fost la vot, să-ți vedem. Bun? Atât mă știe și întrebarea asta. Spune-mi dacă nu spun oameni. Aveți cuvânt la Partidul Democrat. Nu spune-mi la Partidul Democrat. Nu întrebă. Nu frabiela. Să produșim în ordine de zi. Da. Stimați consilieri. Nu e legal nimic și vreți mai la sărbare. Stimați consilieri. Că profundi, puneți-o la vot. Dar să puneți-o la vot. Nu pune la vot, iar noi am făcut greșeală de prima votare. Dacă eu nu procedez corect, este judicat. Domnul Dăbrujan a început prejudicat. Dar nu procedez corect, este judicat. Pe a doilea punct, în ordine de zi, aveți propuneri, cineva? Așa dați-vă, domnule. Stimați colegi. Stimați colegi.
Dar dumneavoastră ați menționat să vedeți la punctul 2 de ordine de zi. Dar general, ordine de zi, poți pusă la vot. Cu votare, votare și pritupite așa, mai urmă. O adresare, domnule consilier. La secretarul consiliului primar, noi în procesul verbal ați venit aici? Domnul Ivan. În procesul verbal ați fi scris ordine. Domnul Ivan. Procedură de votare ați fi mințe? Nu. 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 Domnul Ivan. Da, de la partid, mai sunt, au cum cineva cu da, da, și punctul 2. De fiere, fracțiunul, locului. Nu, da? Nu, ieșim la întrebarea treilea. Inițierea constituirii și o comisie constituțională de specialitate. Auzi? Auzi, da, 15 minute. 15 minute? Da, 15 minute. Domnul, un minut. Da, 15 minute. Domnul Poliraș. Lasă, noi nu venim la următoarele ședințe, luăm de scurtă, dar nu e. Nu vă vorbesc și vreți să te-ai hotărăți. Dar nu s-au putut. Nu s-au Leu Crion, Zaporojan Ilian, Ciobanu Valentin, Haican Arcadie, Cojocar Ion, Cileuță Vasile, Vitalie, Calistru Ilie, Ursache Mihai... Ascultați-o, Mahu Sergei, Maican Ion, Vasilos Ion, Cubulaș Sergei, Fedoraș Ecaterina, Glavan Georgeta, Albu Oksana, Țărigradski Valeriu, Bou Bătrân Vecislav, consilieri legal aleși în Consiliul Raional Glodeni, în alegerile generale locale, din 14 iunie 2015, ce constituie majoritatea din cei aleși, considerăm inadmisibil, jignitor, ofensator și incompetent comportamentul președintelui ședinței, domnului Țoiu Valentin. Constatăm că în aceste condiții, în care în sală de ședință predomină haosul, atacuri denigratoare la persoane, intimidarea unor consilieri și nerespectarea deciziei majorității, considerăm imposibilă desfășurarea în continuare a ședinței în astfel de condiții și o declarăm închisă. Preluăm ca oportunitate în situația creată propunerea doamnei Elena Godumar, deputată în Parlament și consilier raional, de a convoca o ședință extraordinară peste o oră, în data de 9 iulie 2015, la ora 15. 9 iulie 2015. Dați-mi voi mie, băi. Stimați consilieri, noi declarăm pe întrebarea treilea propunerea noastră de Comisie Consultativ Specialitatea al Consiliului Raional Glodeni și o dăm cadrul ședinței, secretarul Comisiei și ședinței. Deci, deci, sesiunea se termina. Era o sală, toți să fie legat. Onorăm gardierul statului. Vreau să-l почему вы закрыли заседание? На каком основании вы закрыли заседание? Так нет формул. Нет, все нормально. Так, ну, все просто. Все правильно, Саша. Нет, подождите. Этот человек, канцлер, прочитал. Ну, нет, прочитал какую-то декларацию. Нет, вы закрываете заседание. Нет, нашего здесь самого, мы не имеем права. Так и что дальше? Ничего нету. Нет, пусть Василий скажет, что дальше. Дальше. Где есть? Не знаю, где. Скажите, пожалуйста. Он скажет. Декларация лор. Мы сессию по закону. Подождите, дайте. Нет. Комиссия не сказит, комиссия не образована. То есть, статья не была проведена? Ну и по декларации, если фырок сделал вонорез, драперу, шедентили. Взяли, ушли, что-то. Ушли. Как они могут закрыть? Могут закрыть так сессию? Нет, конечно. Нет, мы закрыли. Так вы не должны закрывать ее, Валентин. Пускай она остается открытой. Мы все закрыты. На каком основании вы закрываете сессию? Вы должны объявить, дать, что на основании такого-то закона. Как это встали знак в этом ушли? Ну, так
Мы не закрываем Примашединца три рупи. Сон три руп Примашединца. Она не должна быть закрыта. Кто? Я вам пропус регіла 3. Корпус принципала, хотіть пропус консилія консилі. Гада. Консилі усо консилі. Чість отопата ком. Bine, acum, domnul Vasile, iată ce întrebare. Eu asta a spus că la dispoziție președintele raionului, conform legii finanțarea publică locală, mandatul președintelui raionului Glodeni a încetat odată cu constituirea Consiliului, constituirea Consiliului Raional Glodeni. Așa este în lege, articolul cealaltă. Am răspuns la întrebarea de la cine aveți răspuns? Să ne dați mai... În lege. Poftim. Haideți să tălmăcim acest punct. Sădiți, Nicolae, sădiți. Sădiți. Și în lege scris sau o treime din consilieri. Poți cumva și următoarea ședință. M-am consultat legea și... Așa. Poftim, spuneți, domnule. Articolul 7 din legea 199. Spuneți. Privire la statutul persoanelor cu funcții de demnitate publică. Așa. Deci în articolul 7, mandatul demnitar, alineatul 3. Așa. În cazul în care termenul regulamentar de exercitare a mandatului expiră sau expirat, iar succesorul de competență nu intră în exercitarea mandatului, demnitarul continuă să-și exercite mandatul până la ocuparea funcției de către succesorul de competență. Deci este tălmăcire. Da, într-adevăr. E în contradicție cu legea privind administrația publică. Nu, în contradicție, asta este o stipulare în caz de situație. Caz situație? Da. Dacă să fie necesar, vă dăm. Dar nu, că aici e cu totul altceva, el e cu funcții acolo mai mult sau nu. Procedura asta care a făcut-o Iena Moia, ședintele aici, ăsta, ea are o bază juridică. Domnul Nicolae, la noi legislația trebuie cum trebuie făcut, dar cum nu trebuie făcut în nou prevăzut. Și situațiile astea care nu sunt prevăzute de legislație, nu poate să vă dă nimeni răspuns cum e drept sau cum nu e drept. Eu vreau să vă spun cum e drept. Bine, vă dau altfel. Eu astăzi vă prezentați la ora 3? Dacă ați împrumească toate condițiile legislației, ceea ce eu consider nu poate să împrumească de altceva ședință extraordinară, să cumva cu ceea ce sunt ședințe. Ședința are? În dependență de serviciul care îmi definească, am să exercit niște atribuții care ați dat la urmări de președintele întrebări. Și asta e. Convocarea ședinței care a convocat e nu e valabilă, pur și simplu. Care era problema ca ulterior să meargă la agenda propusă? De ce? Ca cele trei chestiuni din ordine de zi să fie realizabile. Doar noi am avut careva impedimente ca să alegem comisiile de specialitate. Inițierea, da? Probabil răspunsul ați vă de neapărat consilierii care au plecat. Eu, în principiu, dacă ați observat parcursul de când s-a validat mandatul și până în prezent, am vrut să fac ca Consiliul să fie progresiv și să conlucreze cu toate partidele și am invitat președintele partidului pentru a iniția o inițiere preventivă a formării comisiilor, ca până la ședința Consiliului să fie deja cândva făcută. Parțial s-a reușit, în orice caz, tendința a fost pozitivă. Ceea ce s-a întâmplat azi, dumneavoastră îmi cunoașteți, Кто будет следующим председателем? Избирается. Конформ регламенту и конституции функционарии, президентели шерденти, все олечи генерал будет конституции. Значит, на уважаемой шерденции deschidem ședința, o deschid ședința sectorului Consiliului, alege președintele ședinței și după asta prezidează ședința. În regulamentul respectiv, o să vedeți că orice, adică la sfârșitul ședinței Consiliului se propune o candidatură pentru viitorul ședinței. Vom să pregătească. Domnul Bine, o întrebare. Dar și termenți cumva că sesiunea este ordinară? 30. Și-am întrebat
Eu, în primul rând, mă uitați, ei nu s-au declarat ca alianță, ca fracțiune. Ajută oricare... Grupă consilier. Grupă consilier. Fără că s-a ședință. Fără președinte comisie, fără nimic, ședință. Și-o propus-o și să asta care este radical. Pur și simplu, ea declarată. Declarat. Declarat. Se trăie unea ca puterea de astăzi, cred că cum e aici, acolo și sus. Lucrări și ei și cu și s-o ocupă aici, Мы должны тоже написать свою декларацию тогда, как это? Да. Я думаю, Димоне, так это успеем дать де факто грево. Какой институт, фашмо грево, и шла свидетель, это фашмо грево, что с фашмо грево. Фашмо грево, мы не фаца консилию. Это не требует лезть. Коррект. Да, фашмо грево, раз и так. Да, что это же убили. Кумар Сурфер, блокируем интрарию в консилию. Да.